Bună seara! Bună, bună seara! Atmosfera o fac oamenii în emisiunea asta, nu o facem muzica. V-am văzut aseară, triști, rău de tot. A plecat Morodan și Teleșpan, practic, BFF-urile voastre. Da, am fost foarte triști, că într-adevăr între noi s-a legat o prietenie foarte frumoasă acolo. Dar voi când aveați timp să vă și împrieteniți, că n-am înțeles. Păi acolo, când se dă, până să se dea rec, cât se mai dădea un stop, cât așa. Acolo am vorbit, am schimbat două, trei vorbe, pe avion încolo. Da, noi ne-am cunoscut în aeroport, ne-am plecat da. Spre voi nu vă știați Sri Lanka. Nu, nu, nu. București. Eu îl știam pe Teleșpan, dar nu pot să zic că prea bine, dar cu Ana în aeroport ne-am întâlnit. Am schimbat câteva vorbe și după aceea ne-am legat. Oricum ne-am dat și imediat seama. Și ați făcut bonding din prima? Da, da. Da, ne-am dat seama, adică aveam același stil de glume, aceeași energie, același... Da. S-a legat imediat. Am rezonat foarte bine. Bine, alte anxietăți... Anxietăți multe avem și noi. Da, dar nu aceleași. De exemplu, Teleșpan înjură mult mai mult decât tine. Tu când te enervezi, faci în alt fel, adică ai felul tău, e brandul tău. Da, mă enervez probabil mai greu, dar și când răbufnesc, s-a terminat. Și cât de supărați ați fost acolo? Acum, mă rog, au trecut niște luni de la filmare, dar în momentul ăsta, când ați aflat că pleacă Moro și Tele. Foarte supărați, chiar am plâns. Da, chiar nu știm dacă noi s-a văzut nu am pe filmare, prins finalul da. Emisiunii, pentru că am fost în emisiune la Capatos și dar cred că au arătat. Ideea e că noi am plâns foarte tare pentru că ne despărțeam de ei, știam că nu o să mai fie la fel de distractivă cursa, pentru că chiar nu a fost. Da, noi când ne întâlneam era efectiv așa, o oază de relaxare efectiv. În economia concursului și a cursei pentru marele premiu, contează să ai o echipă aliată? Da. Da, sau da. Nu? Ba da, te ajută psihic, pentru că prima oară clachezi psihic acolo. Știu, toată lumea spune că ai nevoie de o condiție fizică foarte bună, însă nu este o cursă de viteză. Dar nu alegi la 100... fizică, adică nu știu, e ceva peste voi? Foarte multă lume s-a plâns de efort fizic, pentru că tu practic să te iei în picioare din dimineață până noapte, trebuia să faci autostopul de dimineață până noapte, în momentul în care nu prindeai o mașină, trebuia să alergi practic până la steag, trebuia să o iei pe jos. Noi am avut marele noroc să prindem mai tot timpul mașini, dar dintre colegii noștri au avut da, și ghinior care cu, să... Am avut noroc cu Cocuța, că automat echipele care aveau o fată în echipă, lor le era mult Prezentau mai ușor. Prezentau mai multă încredere. Da, inclusiv la cazare era complet altceva. Noi găseam mult mai repede față de echipe. Dar unde era dezavantajul să ai o fată în echipă bună? N-am considerat ca... Și mie, e echipa ideală pentru Asia Express. Pe mine, da. Eu dacă m-aș duce în Asia Express, eu mi-aș lua o fată. Bine pe fizic, bine pe psihic. Da, nu, n-am avut genul ăsta psihică. De... Bine, pe fizic sunt și eu bine. Eu cu psihicul stau mai prost și atunci... Și noi stăm foarte prost cu psihicul. Și oricum, din câte s-a văzut și până acum în emisiune, fetele chiar au fost bine. Deci nu s-a văzut așa ceva adică... în istoria concursului. Adică eu m-am enervat. Eu m-am enervat și îmi venea să plâng pentru, cred, Cerebel și Oase, că voi erați la un moment dat într-o cursă, erați la aceeași intersecție, și după tine a trimis un avocat, nu știu ce mașină, adică și-a trimis șoferul să vă ducă. Dă omul încolo. Eu am reușit atunci să opresc o mașină și am dat peste un domn foarte drăguț, care da, era, nu știu, cineva foarte important. Și probabil că noi, marele nostru noroc, trebuie să recunoaștem, a fost că noi totdeauna aveam o cameră. Camera de filmat, eroii noștri, operatorii noștri. Păi toate echipele aveau și cameră. această cameră prezenta foarte multă încredere, pentru că acolo nu ne știa nimeni, nu știu câtă lume ne știe aici. Dar acolo nu te știe nimeni, nici dacă ești Delia. Când și-a trimis la șoferul după tine, am zis, mamă, Cocuța a dus autostopul la next level, deci e... Da, și a fost drăguț, noi rămâneam foarte surprinși, pentru că oamenii reacționau imediat, poate că mulți dintre ei știau tipul de emisiune. Și atunci ei ziceau, nu am timp, dar uite, pot să te ajut, într-un fel. Uh-huh. Și ba, chemau un taxi sau pe cineva din familie sau ne plăteau sau chiar în cazul respectiv domnul lucra la ambasadă, era avocat și a chemat șoferul practic să ne ducă. Adică am fost norocoși. Am niște întrebări foarte personale pentru voi după experiența asta. Nu știu cum s-a terminat pentru voi, dar aseară, stând așa și urmărind finalul după ce am plecat de la Reda Buni, mi-am dat seama, zic, măi, Cocuța și Boantă...
au mari șanse să câștige concursul ăsta, pentru că mie mi s-a părut că ați câștigat niște probe, niște curse, ați ajuns la finalul zilei primii, neașteptat. Nu știu cum faci, cum ați făcut. Păi, în primul rând, noi am plecat destul de greu la început în cursă. Adică noi la început chiar nu, pentru că nu ne-am dezmeticit. Noi am plecat din România, am plecat foarte obosiți, pentru că tocmai montam concertul Deliei și am plecat foarte obosiți și în prima etapă eram foarte debusolați. Nu știam, nu înțelegeam nimic. Mamă, și apoi... Deci voi ați plecat din nebunia aia. Da, acolo, noi am lăsat-o, nu am lăsat-o, adică am montat tot spectacolul și ne-am lăsat două asistente aici care să se ocupe de repetiții. Și până la urmă a ieșit unul dintre cele mai bune show-uri din România. Și să joacă și acum. Suntem în turneu acum, da.